Da, filmez? Da. Hai că îl trecem. Îl trecem la murit de băgaș. Lasă-l fac. Dă-te băi, acolo la o parte. Lasă-ne că Îi fac bliță. Au văzut dracu, au văzut dracu, omul ăla. Ce dracu. Auzi? Pula mea, dar ce pula, la 200 de poți merge. Ai văzut că nu am văzut și eu chișca. Ai văzut, bă, parcă pleca de pe loc, că Nu. a plecat la relantiu. Nu îi merge motorul. Sento? No, non sbatti contro questa macchina. Giusto. Ce tare.